Bună dimineața, prieteni! Bine ați venit la un nou episod de Aventuri de Weekend. Astăzi suntem la Foișor, Belvedere, în satul Bordeni, județul Prahova. O să începem ziua cu un picnic. A fost de-a dreptul o aventură, atât pe urcarea cât și pe coborârea de la Foișor. Încordarea a fost maximă, pentru că asta pățești când te aventurezi pe drumuri necunoscute, cu echipament neadecvat, în cazul nostru, acest drum cu pietriș, având cauciucuri de asfalt. Dar a meritat pe deplin, chiar dacă sus am fost pur și simplu spulberați de vânt. Ce să zic? Cu această ocazie am concluzionat că motocicleta asta se va descurca formidabil pe genul ăsta de drumuri, asta dacă, bineînțeles, va avea și anvelopele potrivite. Din păcate, ăsta cred că este și maximul de teren accidentat pe care îl va putea parcurge. Și asta din cauza cutiei de viteze și a zonei de cuplu a motocicletei, care sunt potrivite mai degrabă pentru touringul de șosea. Viteza de relantii în treapta întâi a acestei motociclete este undeva la 15 km pe oră. Asta înseamnă că orice drum a cărei suprafață necesită o viteză mai mică de rulare pune motociclistul ușor în dificultate, pentru că, unul la mână, ambreiajul trebuie patinat, dar în același timp trebuie avut grijă câtă accelerație îi dai, prea multă și poți pierde aderența, sau prea puțină și oprești motorul. Totodată trebuie ținut cont că această motocicletă este și puțin top-heavy. Asta înseamnă că sub viteza de 15 km pe oră, dacă nu ești atent, poți să o scapi, mai ales pe genul ăsta de teren. Și dacă vă aflați pe DN1 în drumul vostru spre Valea Prahovei, vă propun să faceți un popas în comuna Filipești, unde se află și conacul Pană Filipescu, astăzi muzeu. Și da, ăsta nu este unul din locurile alea unde s-au spălat bani europeni, fonduri nerambursabile, ci este acea excepție unde fondurile chiar au fost utilizate conform proiectului. Așadar, dacă treceți prin Filipești și nu este o zi de luni, între orele 9 și 17 veți găsi personal calificat care este mai mult decât dornic să vă împărtășească din istoria locului. Din păcate, nu același lucru se poate spune și despre Palatul Micu Trianon. Aproape finalizat în anul 1913, palatul a intrat într-o lungă perioadă de degradare, imediat după moartea constructorului său pe nume Gheorghe Grigore Cantacuzino. Moștenitorii palatului nu s-au arătat interesați de acesta, apoi în cele două războaie mondiale, atât nemții cât și rușii au furat tot ce era de furat.
Cu tremurul din 40 a șubrezit foarte tare structura acestuia, iar după venirea comuniștilor, palatul plus anexele au fost folosite ca unitate de dresaj canin. Hei dragilor, iată că ne apropiem de finalul acestui material. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Până data viitoare, vă doresc multă fericire și toate cele bune!